Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului Ialomița a organizat o sesiune de consiliere și informare, având ca temă drepturile tinerilor din sistemul de protecție specială. Acestora li s-au prezentat drepturile de care beneficiază la împlinirea vârstei de 18 ani dacă vor opta pentru ieșirea din sistemul de protecție a copilului. La acțiune au participat parlamentarii ialomițeni, autorități județene și reprezentanții Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, care le-au transmis tinerilor că depun toate eforturile pentru a-i susține și proteja. Scopul întâlnirii noastre de astăzi este acela de a vă prezenta dumneavoastră drepturile pe care le aveți și pe care le veți avea ca tineri care veți ieși din sistemul de protecție a copilului. În general, dumneavoastră, ați fost informați de-a lungul timpului, pentru că ați fost întotdeauna alături de noi, prin managerii de caz, și ați fost consiliați și informați cu privire la drepturile pe care le aveți în prezent, dar care vă sunt acordate și după ieșirea dumneavoastră din sistemul de protecție a copilului. Și aș începe cumva cu un scurt istoric, să spunem, al stabilirii măsurii de protecție. Știți, desigur, că măsurile de protecție speciale se stabilesc pentru copii aflați în dificultate. Ai căror părinți sunt decedați, necunoscuți, declarați judecătorește morți, dispăruți, puși sub interdicție, decăzuți din dreptul părintești sau, din vari motive, părinții, din motive neimputabile lor, nu v-au putut avea sub îngrijire. Și atunci s-a intervenit într-o primă fază prin comunitatea locală de a acorda sprijin pentru a nu vă separa de familie. Ulterior, atunci când problemele n-au putut fi gestionate pe plan local, s-a intervenit cu o măsură de protecție specială, prin intermediul Direcției Generale de Asistență Socială și Protecție a Copilului și, respectiv, prin Comisia Județeană de Protecție a Copilului și a instanțelor de judecată. Dumneavoastră, sunteți în măsură de protecție specială și cei prezenți aici în sistemul de tip rezidențial, în centre de plasament, case de tip familial. Sunteți prezenți aici adolescenți și tineri care sunteți plasați la asistentul maternal profesionist sau la familii în rude sau în rude cu dumneavoastră sau alte familii sau persoane. Vreau să știți că aveți dreptul de a rămâne în sistemul de protecție până la împlinirea vârstei de 18 ani sau până la vârsta de 26 de ani, cu condiția să urmați o formă de învățământ curs de zi, sau, dacă nu putem să vă reintegrăm la vârsta de 18 ani și nu mai urmați o formă de învățământ, mai aveți dreptul de a rămâne în sistemul de protecție timp de 2 ani de zile. Perioada în care, cu sprijinul nostru, să reușim să vă găsim un loc de muncă și să vă integrăm social și profesional. Și mai avem și încă o alternativă în situația în care nu reușim acest lucru după cei 2 ani, mai avem un centru de tineri dezinstituționalizat la Fierbinți, unde vă mai putem găzdui o perioadă, la fel, încercând să vă găsim un rost în viață, un loc de muncă și undeva unde să puteți fi găzduiți. Desigur, dumneavoastră, la vârsta de 18 ani, puteți spune vă mulțumim frumos pentru serviciile de până acum și vrem să ducem o viață independentă. Și această alternativă este viabilă, mai cu seamă că statul român se îngrijește și după această vârstă de dumneavoastră. Adică, ieșiți la 18 ani, vă continuați o formă de învățământ curs de zi sau vă găsiți un loc de muncă și statul român vă acordă lună de lună o indemnizație de 2870 de lei lunar, dar nu mai mult de vârsta de 26 de ani. Da? Deci veți avea job-ul dumneavoastră, venitul dumneavoastră și suplimentar veți avea o indemnizație din partea statului de 2870 de lei. Această sumă urmând să fie indexată cu cota inflației an de an. Deci sunt acordate toate premisele ca dumneavoastră să puteți să duceți o viață independentă, să vă găsiți un spațiu cu chirie sau sprijiniți de noi să găsiți astfel de alternative, astfel încât o perioadă de timp până vă deprindeți în comunitate, în societate, să aveți sprijin permanent. În general, cam acestea sunt drepturile dumneavoastră de bază, fundamentale. Mai mult decât atât, atunci când ieșiți din sistemul de protecție, după vârsta de 18 ani, aveți dreptul la indemnizație în cuantum absolut la momentul respectiv cam 9.000 de lei, însemnând 3 salarii
medii brute pe economie națională, deci în total 9.000 de lei, pe care îi veți lua la momentul ieșirii din sistemul de protecție. Cei care sunteți în serviciu de tip rezidențial, aveți alocația de stat capitalizată la bancă, adică toată alocația noastră de stat, de când ați intrat în sistemul de protecție și până cum ieșiți, se află capitalizată la bancă și în momentul când ieșiți din sistemul de protecție, aveți dreptul să vă ridicați această sumă. Și am procedat de maniera asta, pentru că asta ne recomandă și legea. Teoretic, după vârsta de 14 ani, ați putea să vă gestionați singura alocația de stat, însă am apreciat că este bine să rămână capitalizată, ca la ieșirea din sistem să aveți o sumă de bani cu care să puteți să porneți în viață. Dumneavoastră, având un echivalent al acelor bani de buzunar, deci pe lângă alocația de stat, direcția vă pune la dispoziție o sumă de bani pentru a putea satisface micile nevoi după preferințele fiecăruia pe perioada cât sunteți cu măsură de protecție specială. Da? Deci, în mare, cam acestea vă sunt drepturile dumneavoastră, conferite de lege. Este bine să știți că nu sunteți singuri pe lume și că ori de câte ori veți avea o problemă, ușile vă sunt deschise din partea tuturor instituțiilor statului. Așa cum a spus domnul director, într-adevăr, sunt din județul Ialomița, din Slobozia. Cine e în sală care este elev sau a fost elev al școlii numărul 3? Și după aceea am fost elevă la liceu, cred că acum e colegiul Mihai Viteazu, dacă nu mă înșel. Foarte bun liceu și am fost foarte mândră când am intrat acolo. Mai ales că am obținut note mai mari la examen la matematică decât la română, unde se așteptau părinții mei că o să dau lovitura. Dar am fost la prima clasă de matematică fizică. A prezentat pe scurt, domnul director, o serie din măsurile recente care au fost adoptate prin lege în vederea sprijinirii celor care vor dori la momentul împlinirii vârstei majoratului să părăsească sistemul de protecție. Așa cum știți probabil sau o să aflați de acum încolo, fiindcă probabil nu toți dintre voi vă apropiați de vârsta de 18 ani, aveți posibilitatea să optați la acel moment dacă doriți să rămâneți în sistem sau nu. Până la apariția acestor modificări legislative, într-adevăr, sprijinul oferit de stat era puțin mai modest în ceea ce privește această categorie, tinerii care părăsesc sistemul, însă acum sunt oferite oportunități noi, al căror rol este să vă sprijine, să începeți o viață pe cont propriu, o viață independentă, pentru o anumită perioadă de timp. Este însă o decizie la care eu personal vă îndemn să vă gândiți bine și să vă gândiți ce e mai bine pentru voi. Indiferent de decizia pe care o luați, până la vârsta de 26 de ani, într-o formă sau alta, sistemul de protecție este încă la dispoziția voastră și vă poate oferi sprijinul necesar. Nu e o decizie ușoară. Personal, ceea ce am încurajat și pe alți tineri de la alte întâlniri la care am participat în țară, a fost ca prioritatea voastră să rămână totuși continuarea studiilor, într-o formă sau alta. Știu că probabil toți vă doriți să deveniți cineva în viață, poate toată lumea dorește de multe ori în întâlnirile cu tineri, majoritatea spuneau că vor să fie directori sau CEO sau ceva de genul. E foarte bine să aveți aspirații înalte, însă nu puteți ajunge acolo dacă nu învățați. Prin urmare, indiferent de decizia pe care o veți lua, urmăriți-vă obiectivele, învățați și după aceea o să ajungeți probabil acolo unde vă doriți. Vă încurajez, dacă la momentul ăsta aveți întrebări, aveți nelămuriri, întrebați-ne, că de-aia suntem aici, să fie o întâlnire mai alertă, nu neapărat să venim să voi să ne ascultați și noi să constatăm că sunteți foarte cuminți, întrebați, lămuriți-vă. Probabil că astfel de întâlniri veți avea în format mai restrâns, așa cum s-a spus și mai devreme, cu managerii de caz, cu persoanele de referință din viața voastră, astfel încât la momentul împlinirii vârstei majoratului să fiți informați și conștienți, convinși că decizia pe care ați luat-o este cea mai bună pentru voi. Altfel, eu ce să zic, mă bucur să vă văd, mă bucur să fiu aici, mult succes la școală, nu zic că acum cred că pentru unii erau ore de curs, dar trecem peste asta.
Și ce să zic, mult succes în tot ceea ce faceți și gândiți-vă bine, alegeți înțelept. Mulțumesc! Țin să mulțumesc foarte mult pentru că m-ați invitat la această acțiune și în special doamnei ministru Natalia Intodero, cu care am o relație foarte bună. După cum vedeți, după cum scrie aici, sunt deputat în Parlamentul României și fac parte din Comisia de Învățământ, a cărei președinte era doamna Intodero, care acum este ministru al familiei. Și tot ceea ce am făcut noi în Parlament, în această comisie de învățământ, a fost să ne gândim la sistemul de învățământ și la copii, în primul rând. Nu știu dacă voi știți, profesorii voștri știu foarte bine că acum avem o nouă lege a învățământului care, prin toate prevederile ei, a adus un surplus de măsuri bune pentru toți copiii și în special pentru voi. Eu, de-a lungul timpului, am avut o relație foarte bună cu Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului, cu domnul Badea, cu domnul Marcu, Paul Marcu, cărora vreau să le mulțumesc pentru tot ce au făcut la această direcție. Lucrurile au fost pe un făgaș normal și nu au fost evenimente în toată această perioadă. Sunt niște oameni cu suflet mare, cu care inspectoratul școlar a avut nenumărate proiecte, pentru că eu sunt profesor la bază și am fost și inspector general și de aici știu foarte multe despre activitatea dumnealor. Și știu că toți cei care lucrează în această direcție, psihologii, oameni care lucrează cu voi la căsuțe, sunt oameni deosebiți care se preocupă de bunăstarea voastră și de a face din aceste căsuțe un loc ca acasă. Pentru că chiar dacă viața nu a fost dreaptă cu voi, dar v-ați găsit o familie și noi încercăm să suplinim tot ce înseamnă această familie, prin beneficii materiale și nu numai. Știu că voi, pe lângă tot ceea ce primiți în acest sistem, aveți și burse la școală. Da? Și acum bursele, cred că ați observat, sunt mult mai mari decât ce a fost până acum. Bursa de merit este de 450 de lei pe lună, cea socială și cea tehnologică de 300 de lei pe lună. Și voi puteți să cumulați și bursă socială și bursă de merit. Cred că singura voastră șansă este educația și formarea pe mai departe. Chiar dacă veți face 18 ani, eu vă încurajez să urmați o formă de învățământ. Să știți că sunt mulți studenți care învață, dar și lucrează. Voi puteți face acest lucru, ați dovedit că sunteți puternici și sigur veți găsi un drum în viață. Să știți că de obicei copiii care în perioada formărilor nu prea au beneficii ca cei, cum se spune, de banca, da? Aceia sunt mai ambițioși. Și eu vă încurajez să fiți ambițioși pentru că puteți să vă faceți un drum frumos în viață. Și de ce nu? Director, pentru că să știți că sunt multe exemple și mi-aș dori de-a lungul timpului să venim și cu oameni care au reușit din sistemul de protecție a copilului, au reușit în viață și cu afacerea lor și în alte domenii. Eu vreau să vă doresc tuturor, atât cadre didactice, psihologi, dar în primul rând vouă copiilor, să fiți ambițioși, să mergeți pe drumul vostru și, în primul rând, multă sănătate. Doamne ajută! Mulțumim, doamna deputat, pentru frumoasele cuvinte adresate. Sunteți colaboratoarea noastră de ani de zile și pe vremea când erați inspector general la învățământ, dar și de când sunteți deputat. Din rândul copiilor noștri care au ieșit din sistem, avem absolvenți de facultate care au reușit în viață. În prezent avem studenți la facultățile din România și sperăm să fie un bun model și pentru cei care acum sunt adolescenți și urmează să termine liceul, să urmeze facultatea, pentru că vor primi sprijin până la terminarea studiilor. Și noi încurajăm pe orice cale să nu se grăbească cu ieșirea din sistemul de protecție doar pentru a
beneficiat de mirajul, să spunem așa, vieții independente, care nu este deloc ușoară, îi încurajăm să rămână în sistemul de protecție, să-și definitiveze studiile și apoi după aceea când vor simți că sunt într-adevăr pregătiți să pășească în viața independentă. Încă o dată mulțumim și invităm la cuvânt pe doamna Raluca. Mulțumesc mult! Bună ziua! Cuvântul meu nu o să vă spună ce trebuie să faceți, că asta știți și voi, că sunteți special, o știți de foarte mult timp. Singura mea rugăminte este să îndrăzniți. Să îndrăzniți să vă faceți în viață un alai de zile calde, senine, pline de vise împlinite. Nimeni nu poate garanta altui om reușita în viață. Singurul lucru pe care noi încercăm să-l transmitem astăzi este că statul nu vă abandonează. Este aici să vă dea o plasă de siguranță, așa cum a arătat-o și în trecut și poate pe viitor o să fie mai dibaci. Să aveți încredere în voi, să vă sfătuiți cu oameni în care aveți încredere și aș vrea să îl menționez pe colegul meu, Alin, care are o asociație pentru tineri. Alin, te rog frumos, poți să te ridici un pic, îmi cer scuze. Și care, împreună cu liceele din județul Ialomița, desfășoară extraordinar de frumoase campanii în care vă învață despre drepturile și libertățile voastre, vă ajută să luați decizii înțelepte pe viitor. Cred că ăsta este lucru pe care noi putem să-l facem. Să vă dăm aripi și rădăcini, să știți că nu sunteți singuri și să puteți să construiți. Mult succes, dragilor! Îndrăzniți! Mulțumim, doamna deputat! Mulțumim pentru încurajări! Să știți că această nevoie de informare, de consilierea tinerilor, a apărut așa pentru că în spațiu public s-a acreditat ideea că odată ce au ieșit din sistemul de protecție a copilului, tinerii sunt scoși pe poarta instituției și pe nimeni nu mai interesează nimic despre ei. De aceea credem că și am invitat și presa aici pentru a transmite și un alt semnal comunității, că de fapt chiar ne interesează soarta celor care ies din sistemul de protecție. Și dacă ați observat în ultimii ani, să spunem așa, pe străzile municipiului Slobozia sau în alte localități, nu mai sunt cum erau odată tinerii care ieșeau din sistemul de protecție și care cerșeau pe la ușa magazinelor sau dormeau pe temiri unde. Deci, în prezent, credem noi că acest fenomen a fost eradicat sau diminuat la maxim. Încă o dată mulțumim, doamna deputat, și invit la cuvânt pe domnul prefect al județului Ialomița, dacă doriți să ne spuneți. Mulțumesc pentru invitație. Eu sunt aici în calitate de reprezentant al guvernului care gestionează toate problemele, și economice, și sociale, și culturale, și de toate tipurile de probleme din țara asta. Și întâmplător, în ultimul timp, dacă știți povestea cu azilele groazei, în care a fost o situație deosebită și a declanșat o scanare, un control mai amănunțit la nivelul instituțiilor care se îngrijesc de asistența socială în țara asta. În Ialomița ne-am conformat și noi, eu coordonez toate instituțiile de control. Dacă domnul președinte este Moș Crăciun, este cel cu banii și cu darurile, eu sunt un anau, în sensul că noi ne ocupăm ca dumneavoastră să vă fie respectate și vouă să vă fie respectate toate drepturile și să beneficiați de toate prevederile legale. Fac paralela foarte scurt cu ce s-a întâmplat. Am controlat toate instituțiile, inclusiv cele de care beneficiați dumneavoastră, și mulțumim lui Dumnezeu că cel puțin din controlul pe care l-am făcut reiese că sunteți respectați, aveți parte de un tratament corect și legal și aveți parte de oameni care nu numai că își fac profesionist treaba, dar promovează și empatia. Sufletul omului ajung acolo unde trebuie, în sufletele voastre. Asta am constatat noi din discuția cu parte dintre voi, cu parte dintre cei care
îngrijesc. Uite, văd aici, sper să nu mă înșel, cu bunică, cu nepotul ei. O minune de imagine, bună de înrămat, o icoană de bunică. Asta înseamnă suflet și cu siguranță pe viitor voi o să ajungeți oameni mari. Să nu uitați pe cei care v-au dăruit suflet și care au făcut lucruri bune pentru voi și să nu uitați la rândul vostru să dăruiți și voi la rândul vostru. Apropo de ce o să vă faceți, eu cred că cel mai bine este fiecare dintre noi și dintre voi să vă faceți ce simțiți voi mai bine că vi se potrivește. Fiecare avem de la Dumnezeu pe lumea asta un dar și un har. Să-l folosiți. De la pictor, la tâmplar, la aviator, la profesor, la ce vreți voi. Să nu vă fie rușine să aveți nicio meserie din lume atâta timp cât vă faceți cu conștiinciozitate și cu plăcere. Veți reuși să fiți și voi liniștiți și fericiți și să lăsați și ceva în urma voastră. Poate avem aici în sală viitorii conducători ai județului. De ce nu? Unul dintre voi să facă treaba asta. Poate avem aici în sală un mare om de afaceri. Becali, Țiriac. De ce nu? Dacă am har. Poate avem, că vorbea Raluca Dumitrescu, așa a deputat colega noastră de Alin, poate avem un om implicat în ONG. Să militați pentru o cauză. Pentru copii, pentru sănătate, pentru mediu, pentru orice. Să militați, să vă implicați și să lăsați ceva în urmă. Foarte bine, să o faceți cu plăcere. Și dacă niciuna dintre astea, poate avem un bun meseriaș, în orice. Să vă faceți meseria și datoria cu plăcere și atunci veți câștiga și voi și societatea și vor câștiga și cei care au avut grijă de voi. Avem totuși parte de unul dintre cei mai buni asistenți sociali, asistenți maternali în județul nostru, pentru că nu sunt semnalate mari probleme ca în alte județe. Bineînțeles că unele lucruri mai șchioapătă și în viața voastră și în societatea noastră și trebuie corectate. Instituțiile pe care le coordonez, tocmai această menire o au, să corecteze și să vă ajute pe voi ca toate lucrurile să fie în regulă în viața voastră. Cât sunt eu la instituția prefectului și pentru voi și pentru cei care vă îngrijesc, ușa este deschisă și sunteți cu siguranță în atenția noastră, nu spun mai mult decât, că și acolo ar fi o discriminare, decât alți copii din țara asta. Sunteți la fel în atenția noastră ca toți ceilalți copii din această țară. Vă urez din tot sufletul meu să fiți sănătoși și norocoși în viața asta, că este foarte important. Succes! Mulțumim, domnule prefect! Dragi copii, să știți că domnul Bebec se referea la partea de Nanan, era adresată nouă, nu dumneavoastră, da? Deci noi suntem cei care trebuie să fim atenți, să vă acordăm ceea ce legea vă acordă, să fim empatici cu voi, să avem grijă de voi în permanență, pentru că și noi, la rândul nostru, suntem controlați, să știți. Și rolul controlului este binevenit, pentru că la un moment dat ne arată unde ne situăm. Colaborarea noastră, instituției Consiliului Județean cu DGSPC, cred că este una dintre cele mai bune. Menirea mea ca președinte de Consiliul Județean a fost aceea de a mă înconjura cu oameni mai bine pregătiți decât mine pe fiecare domeniu. Iar Ialomița, în momentul de față, are o echipă de profesioniști la DGSPC. Mă uit la dumneavoastră și cred că ne știm de 23 de ani. În perioada în care eu eram primar și eram mai tineri, eram plin de ambiție cu toții, dar vă felicit că ați rămas la fel de devotați în a le face viața frumoasă acestor tineri minunați din fața noastră. Pentru voi, dragi tineri, gândiți-vă că ceea ce veți decide și vreți să faceți în viață este foarte important pentru viitorul dumneavoastră. Vă povestea sau vă vorbea și doamna deputat, și domnul director, și domnul prefect despre cât de importantă este învățătura, și așa este. Eu să vorbesc despre cât de importantă este integrarea și munca. Munca fără învățătură. Da, este foarte bine să încercați să faceți studii superioare. Este foarte bine să faceți o facultate, dar dacă nu se poate,
V-aș dori foarte mult să învățați o meserie. Eu respect foarte mult un stungar bun, un tâmplar bun. Și în momentul de față, avem în sală presa, sunt locuri de muncă foarte căutate. Este foarte ușor să te integrezi în muncă atunci când ai o meserie. Și discutăm de meserii care vă poate, eu știu, asigura un venit considerabil. Într-adevăr, cu toții ne dorim și eu îmi doresc ca ei mei copii să fie absolvenți de studii superioare, dar dacă pot, dacă nu îmi doresc să fie jobiști, să aibă meserie din care să poată să-și câștige existența. Și cel mai important lucru este să te duci la muncă cu drag, să faci ceea ce îți place. Dacă te duci la job doar pentru chezină, nu este o soluție. Jumătate din viața ta ți-o petreci acolo, în locul de muncă pe care ți-l alegi. De ce eu, ăsta e sfatul meu pe care îl dau, încercați să faceți ceea ce vă place, încercați să faceți o meserie, încercați să vă încadrați în muncă și după aceea lucrurile vin de la sine. Ca fiecare dintre noi, va trebui și dumneavoastră să vă luați o chirie. Noi am făcut doar naveta de la Gheorghe Lazar, de la Albești. După aceea trebuie să ne descurcăm singuri, să ne luăm o chirie, să ne facem un credit, să ne întemeiem o familie. Lucrul ăsta vi-l doresc și vouă. Sunteți frumoși, vă urez să aveți succes, iar dumneavoastră vă mulțumesc pentru ceea ce faceți, stimați colegi din DGSPC în fiecare zi. Numai bine! Mulțumim, domnule președinte, noi suntem conștienți că județul Ialomița face un efort deosebit pentru a ne asigura bugetul și cadrul necesar pentru a ne putea dezvolta serviciile. Știm că nu suntem singurii care avem nevoie de buget, partea de sănătate, de învățământ, de infrastructură și atunci când se împarte bugetul trebuie foarte bine echilibrat, însă niciodată nu s-a pus problema să nu mi se asigure bugetul corespunzător pentru a putea funcționa cu serviciile noastre și pentru a le putea dezvolta. Dacă doriți, v-aș da o cifră, deci aproximativ 400.000 de lei care au fost plătiți anul trecut și până în septembrie anul ăsta pentru tinerii care au ieșit din sistemul de protecție a copilului sub formă de indemnizații. Deci este un efort bugetar deosebit și dumneavoastră trebuie să apreciați și să folosiți în mod corespunzător pentru a vă fi util atunci când aveți nevoie. Mulțumim și suntem convinși că și pe viitor Consiliul Județean va acorda atenția deosebită dezvoltării sistemului de servicii sociale din județul nostru. Domnul secretar general al Consiliului Județean și președinte al Comisiei Județene de Protecție a Copilului, persoana care ne este întotdeauna alături de noi, cu care ne consultăm, ne sfătuim, ne îndrumă, ne controlează și în care vedem în continuare un sprijin real pentru Direcția Generală de Asistență Socială și Protecție a Copilului. Bună ziua, stimați copii! Bună ziua colegilor invitați în această sală! Este o bucurie și o plăcere pentru mine să vă revăd. Pe mare majoritate dintre dumneavoastră i-am văzut, cum spunea și domnul Badea, în cadrul Comisiilor de Protecție a Copilului, de fiecare dată când ne-am întâlnit acolo, fie dumneavoastră singuri, fie împreună cu asistenții maternali profesioniști pe care am atestat sau reatestat, am discutat despre modul în care suntem tratați, despre modul în care încercați să vă integrați din punct de vedere social și profesional. Șansa dumneavoastră în viață depinde de câțiva factori importanți. Cred că depinde, în primul și în primul rând, de dumneavoastră, de modul în care încercați să vă implicați, să stăviți în învățare, să deveniți oameni mai buni și m-a bucurat foarte mult remarca doamnei secretar general a Autorității Naționale de Protecție a Drepturilor Copilului, faptul că la întâlnirile din alte zone, copiii din sistemul de protecție a copilului și-au dorit să fie director, să fie manager, să fie CEO la diverse companii. E un lucru extraordinar în condițiile în care, din păcate, în ultimii 30 de ani, modelele promovate în mass media și în societate au fost cu totul și cu totul altele. Adică mă bucură lucrul ăsta în condițiile în care, poate, dacă facem un sondaj, o bună parte dintre tinerii din ziua de astăzi își doresc să fie guță, să fie țancă, să fie nu știu care interlop care câștigă foarte ușor banii. Nu, faptul că își dorești să fii un director, să-ți dorești să fii un om care performează în domeniul de activitate este un lucru extraordinar și vă îndemn să visați și să aveți modele și aspirații cât mai înalte și să faceți cât mai mult ce ține de dumneavoastră să
reușiți să ajungeți la acele modele pe care vi le doriți. Un alt factor important care contribuie la integrarea noastră socială, profesională, viitoare, cred că o constituie cei care v-au îndrumat și v-au sprijinit în cei câțiva ani pe care i-ați petrecut în sistemul de protecție a copilului. De 10 ani coordonez activitatea Direcției de Asistență Socială și am cuvinte de laudă pe care le exprim în întâlnirile publice pentru colegii mei din cadrul direcției. Sunt oameni sufletiști, oameni empatici, oameni care vă sprijină și încearcă să vă îndrume ca pe proprii copii. Nu de puține ori, în cadrul întâlnirilor de la Comisia de Protecție a Copilului, am văzut foarte mulți asistenți maternali care au făcut nu doar o meserie și o sursă de venit din această ocupație, ci au pus suflet și de fiecare dată, sau mă rog, mulți dintre ei, după ce copilul împlinește 18 ani, îl integrează în familie și rămân în continuare ca și cum ar fi copilul acelui asistent maternal profesionist. Și avem numeroase cazuri în sensul ăsta. E un lucru lăudabil și consider că e foarte bine așa. Vă doresc mult succes. Meseria e brățară de aur, spunea un vechi proverb, ceea ce spunea domnul președinte mai devreme. Nu toți trebuie să fim olimpici la matematică, la română, la sport. Nu toți putem fi Nadia Comăneci sau Simona Halep. Dar acolo unde mergem și unde ne alegem calea în viață, e important să facem tot ce ține de noi ca să fim oameni serioși, oameni respectați și respectabili în comunitatea în care încercăm să ne integrăm și să ne arătăm calitățile umane și profesionale pe care le avem. Eu vă încurajez să faceți tot ceea ce ține de voi, să vă adaptați cât mai bine, să aveți succes în viață. După cum ați văzut, instituțiile publice, dar și organizații non-guvernamentale vă sprijină, vă ajută și încearcă să vă facă această integrare și acest parcurs spre viața profesională cât mai ușor. Contați întotdeauna pe sprijinul nostru, încercăm să vă ajutăm așa cum putem și așa cum ne permite legea. Vă doresc mult succes și o integrare socială cât mai ușoară. Mulțumim, domnule secretar general. Ne-a spus și ne veți rămâne alături întotdeauna. Ne cunoașteți bine activitatea, ne cunoașteți foarte bine beneficiarii serviciilor noastre și contăm întotdeauna pe sprijinul dumneavoastră. Cheia mi-ar plăcea să fie la voi, indiferent unde este acum procesul vostru de învățare și de integrare, dar ușor, ușor am vrea să transferăm cheia către voi și să vă deschideți orice portiță veți avea nevoie, orice resursă pe care ați putea să o folosiți în viața voastră de viitor adulți. M-am așezat mai devreme, am întrebat vreo trei, cunoșteam câteva persoane de aici și am întrebat de ce suntem aici. Probabil ca și mine, n-aș știu de ce suntem aici exact într-o totul și este perfect. Așa ne arată viața, ne duce uneori în locuri în care nu știm și este perfect normal să fie așa. Dar nu ne oprește nimic deodată să folosim acest prim obiect și să întrebăm sau să mergem direct la cei care ne invită undeva și să întrebăm despre ce este vorba și cum spunea colega Mara Luca, îndrăzniți. Nu doar să credeți în voi, îndrăzniți să întrebați, îndrăzniți și să fiți curioși și după aceea încercați să vă asumați și responsabilitatea, să luați acest obiect, că e foarte mișto. Și pentru trecerea voastră spre viața de viitor adult și integrat și social și profesional, va trebui să vă închideți singuri ușa și va trebui să vă deschideți singuri ușa atunci când plecați sau veniți acasă. Suntem o direcție care de-a lungul timpului am performat, știm de la ce nivel am luat serviciile sociale, le-am preluat atunci când ne-am în Consiliul Județean ne-am înființat și în ce stadiu le-am adus în prezent. Dar poate nu stadiul fizic este foarte, foarte important, ci serviciile pe care noi încercăm să vi le acordăm, să fim cât mai apropiați de voi, să vă înțelegem neliniștile, să vă înțelegem dorințele și în măsura posibilității să vi le și îndeplinim.